Filmez, da? Ai sticla noastră de cum? Bă, am spus stânga asta, nu dreapta. Bă, eu ce răbunea sticla de aici. Dar întrebă-l, mă, dacule, la tine-i Trăscău? Dacule, la tine a rămas sticla de vin, mă? Da, începe acum. Ce zici? Că nu s-aude. Alo, alo. Ai pierdut semnalul, ai? De acolo ai rămas. Vorbește Cătălin. Mai încerca că strici terenul aiurea, ori vii mai în spate și mai iei elan. Merge biscuitele ăsta să-mi va pula mea. Ușurel, ușurel, tata. Ce să duci pe aici, mă, bucați? Mergem în drifturi. Da? Drifturi. Dacă să-mi groașe gluma, mă țineți bine că îi dau tări. Cred că a fost mai bun drumul dacă m-a băgat lama în el să-l îndrepte. La până asta a fănat pământul și la revedere, s-a dus. Piatră n-a avut. Da, da. Asta l-a lăsat modală la... Eu pâine am tărit și mai avem pâine. Da? Dacă se rupe vreun sac de ăsta cu alimente, îl puneți în partea dreaptă ca să nu mai băgăm câte unul după aia. Da, dar transportați câte unul să ne rupe. Păi așa am făcut. Da, nu fac așa. Mena sub el și câte unul. Dar rup într-o parte, n-am făcut. 4 kg. Să ia pe câte 4 kg fiecare sac. Hai, 10 saci aici, Aline. Câte ai? Peste funde. Băi, și bă, da? Ia. Ce mă, m-au zis că a făcut traseul 10 minute și v-ați întors. Unii da, au mai rămas încă unii. A rămas Un profesorul? profesor care nu... Mergi cu mine să-l facem acum? Nu? Mergi cu mine să-l facem acum? Îți arăt eu drumul. Da, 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 pe jos. Ale ce? A călcat într-o ravenă adâncă și s-a... E, da? Dar n-a putut să treacă, nu? Cât? Băi, ia uita-mă! Ia oare curta, mă, rușine! Mai începe să filmeze să poată. Și da, să filmeze, da, da, să bagi la fund. Nu, pentru că e frică, am cerut și a fost până bună, am vrut, dar... Da? Dar zi mie, scrobule, ce-ai mâncat? Ai mâncat ceva? Da, asta cred că au venit la nuntă. Ți-ai recunoscut hainele? A, domnule, dar anunță. Păi uite, iată. Uite-te ce scrie, de la asta. Ce, pe ce? Păi da. Pe vremea de până la 89. Până în 84. 84. Bumbac 84.
Nu mișcă. Calitate. Calitate superioară. Bumbacul 1984. Dacă e și de Braikov în mănâncule timp. Nu e de Braikov, imediat vă spun de ce este. Focșan general era. CTC de la operatorul B1, întreprinderea IB. Nu știu să vă zic. Bărbați, cămașă, bărbați, țesătură Gavril. Mai trebuie? Vrei autostacii? Mai au? Ia. Pase, 3 bucăți. Bă, da, nici că era bun, mă, cu zona acolo? Era beton. Serios? Cine mă? Alex a mâncat, nu? Da. Margarina? Nu mai e pate. Iar rupe în două, de 3 Margarina e următoare? Pateuri sunt 150, margarina doar 100. Alex a rupt și eu cu tine. Prins? Auzi, Micică, dă-mi și nouă folie de pate. N-am mai există vreun poranic să te ajut? Nu, este unul, dar este din coadă. Mai este unul... Mai este unul de calibrat, dar e sal de măsură. Poți să mă vezi așa? Uite. Da, ești un pachet. Păi da. Se imortalizează momentul. Bă, da, fetele nu. Da, avem loc, și ele loc. Băi, mai avem loc sau mai stăm în picioare? Ai auzi? Lăsați fetele să mănânce, mănâncă și sunt băieți care îți leșinați de foame. Hai mă, așezați-vă ca să vă vedem. Hai, stai jos, hai fetelor, hai, stai jos, hai. Hai fetele la masă, noi mâncăm pe urmă, băieți. Da, hai fetele mai voi. Exact, Hai, doar la masă. Hai, hai. Hai mare la masă. Hai, bă, stați. Da, dar puteam să punem și pe masa aia, băieți, un barbă și prins. Bă, dacă n-ajunge... Care loc toată lumea? Mai mros. Bă, și n-am venit pe la mine. Trebuie să trec așa mai încolo de tine. Nu putem să liberăm și mai Bă, da. Teddy, ne puneai mă și nouă o horă. Sernau? Ia să fie orică. Luați și mâncați, nu răbdați ca acasă. Să nu te mai zici. Mâncăm repede. Cine stă aici? Alex? Uite, ia stai. Atunci mă duc la băieți. Nu mă așez în oală. Hai, luați loc! Mai sunt aici două locuri. Gata, Răzvan, eu vin în tine. Nu poți. Unde stai rău? Nu, stai tu undeva. Nu mai sunt. Hai, toată lumea la masă. Hai, toată lumea, că încăpem toți. Hai, care să țină gata. Pe farfuria, dă și încăpem toți. Mă, cum fac eu de te filmez și îți fac poze numai când desumfli roțile? Ridică-ți mă mai eu. Iar ai început cu putem pot să mă filmezi. Iar vorbești urât când filmezi? Cum de exemplu?
Ce mașină, domnule, asta e 4x4? Mai încet. Da. Nu ajunge aici. Îl mănânc dacă ajunge aici. Filmez, da? Dar mă ofti că nu l-a lăsat pe Cristi să urce. Da. Atât! Oh! Zi, Cosmin. Câte clase sunt aici? 2 clase. Asta și mai este una la 200 de km. Andrei, Da, hai. cine mai e de venit pe Nu știu, care a fost ultima mașină? Hai, profesor. Hai să vină toată lumea. Ora viitoare știm, o plită, că nu s-a uitat nimeni. O plită era de pus la pe 3 cărămizi, cu cercuri. Era $1 câte nu. Mă scuzați. Cu aceea că descărcăm. Ai curaj să dai pe gheață? Da, vale? Apoi? La fac acolo pe gheață. Gheață acolo? Un pic de o gură. Mergem. Azi ne putem de treabă. E acolo, dar unde e Alex? Uite acolo, lângă casă. Alex? Da. Era un sac. Era un sac de lasă că sunt 2 persoane. Să dai cam câte de la mine. Ce anume? Mai trebuie să încă 2 cu carton și încă unul. Aici amândoi cu carton și cutii. Încă 2 cu carton și atât. Acolo, doi cu carton, nu ai nevoie de acolo. Mai trebuie să încă 4 de ăștia de jos și încă 3 de jos. 3 cu pungi negre. Ale congelate le-am spus la mine, nu am spus. Pune-le acolo. Mai trebuie să încă 3 de la Cătălin. 3 negri, da? Ce aduc eu? Unul cu gaz lampant, da? Super nu. Cutiile. Unde mai sunt cutii? De sus sunt puse toate? Da. 3, 5, încă 3. Încă 2. Pe partea cealaltă, pe dreapta. Cosmine. Mai trebuie? Hai mă, cu cutiile. Încet că îmi depara... Și asta? Și aia 8, da? Ok. Gata, atât, alea. Ia, lăsă-i. Alea ai 8 total, da? Jucăriile. Hai la mine la mașină toți. E băia sau patra? Schimbați-l pe eu. Schimbați-l pe eu. Noroi ăsta înghețat de... Dar nu, astea le dăm în casă, direct. Da, în casă, da. Astea sunt... Ghiozdane. Ia. Cum ți să facem poză? O să facem... Că sunt ale voastre. Poți să și...
Ai identificat un miros de rață. Ba da, ba da, ba da. Păi câte sunt acolo? Ăla nu mai știu dacă sunt alea. Mai ascult un Stai. pic. Să nu bate soarele, se vede? Uite, stai așa. Ia dă-te puțin de acolo. A, mai sunt? Așa. Așa și alea, foarte bine. Jocul, de-aia pentru că e foarte greu. Foarte greu să nu. Pune mai în spate, că mai sunt. Mai în spate. Ia să-l văd pe ursul, ia să-l văd pe ursul. Cătă. Ia uite ce ți-am adus. E maimuța aia, mă. Mersi, n-am știut. Buimuță. Georgiana. Georgiana, ia vină încoace. Georgiana. Băieți, ce n-am Sani. Băieți. Scuze, te rog să mă scuze. Luat-o pun. Mai în spate, mai în spate. Mai în spate, că mai sunt. Și o magazie. O anexă. Aduce și o anexă la casă. Ia Ionuț. Aici sunt încălțăminte. Sacul ăsta congelat nu-i bine că stă în soare. Lasă că-l pus la umbră. Da, dar să nu poată să lasă. Luăm ceva în viu? Cât mai la rece aia. Da. Mai unde știi cum atacă eu. Ușor cu podina, că se cam mișcă. Ușor cu podina. Eu știu ce s-a luat, atât. Mai în spate, mai în spate. Da, mai în spate. Aici sunt jucării. Jucării, să vă jucați. Stai, care le dăm... Aici sunt Le încălțăminte dăm pentru special ei. mamei ca să știi. Asta am adus de la tine. Mergem dincolo, da. Păi da. Era multe. S-a cărat totul? Sacul ăla l-ați dat de jos cu pui congelat și cu alea? Da, l-am dat deja. Să prindeți așa. Ce faci? Să prindeți așa de ele. Pleca așa, că nu mai vine. Ce dracu au? Da, am zis o vorbă. O antenă, ceva. N-ai zis data trecută, ai văzut că am venit înapoi? Da, vrei. Uite, cu ajutorul lor, că ei au strâns tot. Da, vrei, da. Au strâns toți. Au venit să vă vadă, să vă ureze la mulți ani, să vă zică de Crăciun. Da, vrei, mulțumim frumos. Și le să poată să păstreze. Da, da. Poți să mănânci mai mult din Sunt deja semi-preparate. Mihaela, ai dat punga aia? Adică le dezghiți. Mihaela? Sunt nebune. Am nimerit și proaste și bune. Am luat de pomenire. Și care sunt alea? Păi nu... Eu acum le spun, dar nu știu să explic la server. Sunt două tipuri, știi? Hai, ceau. Poftim. Hainele s-au scos toți sacii de mașină. Da, au mai rămas hainele pentru familia cealaltă, au mai rămas saci de mâncare pentru familia cealaltă și cutii pentru familia cealaltă, da? Sacii de haine sunt pentru familia cealaltă. Unde? Claudia? Da. Cei sacii de haine care au rămas acum sunt femei, bărbați, sunt pentru partea la... Sunt saci. La Răzvan? Cosmin, la tine ce saci mai sunt? Hai, la poză, băieți. Hai! Așezați-vă aici, hai Raluca, bagă-te pe undeva. Bagă-te pe undeva. Hai Mihaela, vină cu aici. Stați un pic să dau și noi mașina mai spate, stai un pic. Stai că dă mașina mai în spate. Ia invers, față. Oh, gata. Gata? Toată lumea la poză? Și totodată mâinile sus! Iar apar. Hai, următorii la poză. Hai. Nu pot să stau în toate? Hai mă, terminăm cu pozele astea. Hai, poate și noi. De ce? Că să se simte prost? Nu? N-am vrut. Haide, că se Hai dezgheață. că e contrăjur aici. Hai, ce că ne-ați zis? Stați un pic să suși burta. Nu se vede că e soare. Da. Gata. Să vă aștept Dumnezeu numai bine. Sărbători fericite! Nea Andrei, vă ajutăm să vă ridicăm masa aia de pietre de acolo, să o punem drept? Nu, i-am făcut picioarele alții, să zice copiii pe să fie. Am dat-o jos. Bine, bine. Nu, din cauza la țăruș.
Bine, foarte bine. The next. Haide. Păi nu, uite aici, trebuie un fac. Nu cred că mai are, că jos sunt ale lui. Hai să vedem la noi cutii și de astea. Că te vezi tu la noi. Medicamente, tot. Asta e casa? Deci, facem grătarul. Știți care e chestia? Păturile astea sunt noi. Adică, știți care e chestia? Să nu se murdărească, că spăca de ele. Da!